A început reabilitarea școlii generale numărul 4 Petre Sergescu din Drobeta Turnu Severin. Primarul Marius Creciu a mers astăzi pe teren pentru a vedea stadiul în care se află lucrările. Licitația privind lucrările a fost câștigată de o societate din România în colaborare cu una din Italia, iar lucrările sunt în plin proces. S-a lucrat la partea electrică, iar de săptămâna viitoare va începe reabilitarea la un alt corp al clădirii. Dar firma este chiar italiană? Suntem în asociere, societatea mea din România cu societatea din Italia. Da, și ați venit împreună la am venit împreună la asociație, da. Da. Și avem și lucrători italieni sau doar români? Lucrători italieni deocamdată nu, de săptămâna viitoare când începem corpul vom avea și din Italia. Da? Da. Pentru lucrări specifice? Pentru lucrările la corpul nou. Când preconizați că va fi gata? Noi adică când crezi că? Așa. Adică aprilie anul viitor. Atât de mult? La iarna nu maxim. Ba, da. E tot cu 5 care e trebuie la 0. Bun, dar ar trebui să începe să lucrați no. Acolo unde... Da, noi să facem interioarele, ca septembrie. Exact. Copiii să poată să facem curgul. Bravo. Bravo. Și exteriorul și aia putem să ne mai le mai împoteți, da. Acolo vă mai puteți deci întinde. Deci avem și graficul făcut în sensul de a termina interiorul până. Atragerea de fonduri europene este o oportunitate pentru Drobeta Turnu Severin, afirmă Marius Creciu. Primarul spune că în mandatul trecut am fost pe primul loc în ceea ce privește atragerea fondurilor europene, precum și folosirea acestora în reabilitarea centrelor de educație, cum este și cazul de față școala Petre Sergescu. Suntem la școala generală 4, cum o știm noi, de când eram copii, Petre Sergescu actualmente. Avem o lucrare pe fonduri europene destul de complexă, valoarea undeva la 3 milioane de lei, dintre care 2.200.000 lucrări de infrastructură, 500.000 sunt dotări pentru școală. Vorbim aici de termoizolarea întregii școli pentru eficiență energetică. Vorbim de reabilitarea, refacerea instalațiilor termice, sanitare, electrice, se intervine la sala de sport, refacem covorul asfaltic pentru terenul de sport, plus construim o clădire nouă pentru after school. În același timp venim și cu dotări, atât de mobilier pentru clădirea nouă, cât și pentru întreaga școală cu imprimante, cu calculatoare, cu videoproiectoare, cu table școlare noi, lucruri care să le folosească elevilor, copiilor și cadrelor didactice. Lucrările privind reabilitarea școlii au ca termen de finalizare luna aprilie anului viitor, interiorul fiind gata în luna septembrie a anului în curs. Referitor la lucrările în cadrul acestui contract, se face reabilitarea și modernizarea școlii, constă în refacerea termosistemului, adică anveloparea totală a celor patru corpuri, interioare, finisaje, schimbări de parchet în sale de clasă, schimbări de lambriuri, vopsitorii. Este o lucrare complicată? Nu e complicată, da, e o lucrare care se va derula pe, știu eu, cam 9-10 luni. Avem în spate aici, se face un corp nou, care va avea ca destinație after school. E o clădire care e P+1, adică parter și etaj, complet, de se face de la cota 0 și e destul de complexă. În perioada următoare vor fi aduse și elemente de mobilier pentru începerea anului școlar din luna septembrie.